Vă salut și bine v-am găsit. Astăzi am să vă arăt ce mai mi-am luat pentru compresor, ce accesoriu mai mi-am cumpărat. L-am luat din Lidl. Este un set, un polizor axial pneumatic. Merg numai la compresoare. Setul nu m-a costat așa de mult. Au fost băgate săptămâna asta și mi-am făcut drum pe acolo și l-am luat. Aveau mai multe componente din astea pneumatice. Este un model PDS 16A1. Foarte bun pentru compresor, am mai văzut la cineva și de-aia mi-am luat și eu. Are și 10 accesorii, 10 tipuri de pietre abrazive de diverse mărimi. Am să-l desfac din cutia asta originală să vedem cum este înăuntru. Să vedem dacă pot să-l și desfac. L-am păcălit. Cam așa arată setul. Este o cutie destul de bine, de frumoasă. Acesta este manualul cu instrucțiuni. Deocamdată o să-l pun deoparte, o să-l citesc mai târziu. Aceasta este cutia care acum este goală, atât a avut în ea. Îmi plac foarte mult sculele astea de la Lidl, pentru că sunt foarte bine înmagazinate, să zic așa. Sunt și destul de rezistente. Am să desfac trusa să vedem cum și clemele le are destul de solide când le închidem. Deci poți să te bazezi bine pe această geantă pe această trusă. Cam așa arată aici înăuntru. A venit însoțită și cu două chei. Astea bănuiesc că sunt pentru reglat sau ceva de genul ăsta. Cam așa arată polizorul ăsta pneumatic axial sau freză, cum îi spun alții mai în termeni populari. Nici eu nu știu foarte multe deocamdată despre ea. Producătorul recomandă o presiune maximă de lucru de 6,3 bari. Asta este presiunea maximă. Eu probabil o să folosesc undeva pe la 5 bar, cred. Nu o să folosesc presiunea maximă. Cam așa arată ea. Aici se racordează la furtunul de la compresor. Iar acesta este capul, mandrina, unde băgăm pietrele astea pentru a șlefui. Cam așa arată și trusa, accesoriile de la freză, de la polizor. Mai are aici o mandrină mai mică. Probabil este pentru pietrele astea care sunt mai mici, se prinde în compresor, în freză, pardon. Nu știu nici eu deocamdată. O să iau una să o bag aici să vedem cum intră. Cam așa. Asta văd că se strânge. Probabil cheile astea două pentru astea sunt.
Una să ținem contră, da, iar cu una să strângem. Da, pentru astea sunt astea. Și am văzut că se potrivește și aici să strângem ufa care se racordează în furtunul compresorului. Cu ocazia asta am și verificat-o, este strânsă bine. De aici îi dăm drumul. Are o siguranță să nu o pornim involuntar. În momentul când am apăsat pe siguranță, a pornit și ea. Cam așa arată polizorul acesta pneumatic. Cum v-am spus, cei de la Lidl au niște scule destul de bune. Mai am câteva de pe la ei luate și sunt destul de bune, nu am avut probleme. Trusa a venit însoțită de polizorul axial, două scule de montare, adică cheile astea două. Cu astea a venit trusa echipată, un niplu de racordare de 6,35 mm, 1x4, montată din fabrică, bănuiesc că aceasta este, 5 bituri de șlefuire de 3 mm, sunt astea, de diverse forme, și rotundă și conică și așa mai departe, și 5 bituri de șlefuire de 6 mm, care sunt astea 4, și cu asta care este montat deja pe polizorul axial. O bucșă de strângere 1x4 de 6,35 de milimetri. Încă o bucșă, asta este montată din fabrică, de 6,35 de milimetri. Încă o bucșă de strângere 1x8 de 3,2 mm. Geanta asta de transport și, bineînțeles, manualul de instrucțiuni. Producătorul spune la date tehnice că presiunea nominală de aer este de maxim 6,3 bar, cum am spus și mai devreme. Eu aș recomanda să nu mergem chiar cu presiunea maximă de 6,3 bari, undeva pe la 5 bar sau 5 bar jumate, până în 6 oricum. Chiar și 6 cred că este prea mult. Nu știu să vă dau o informație foarte sigură până nu o să-l folosesc puțin. Consumul de aer specifică că este de 198 de litri pe minut. Durația maximă a polizorului este de 22.500 de rotații pe minut. Are o rotație destul de mare. Prinderea asta, care este acum montată pe polizor, este de 6,35 de mm. Este 1x4, asta care a venit montată din fabrică. Și mai avem o bucșă de strângere asta mică, care v-am spus de ea mai devreme. Este de 3,2 mm, 1x8. Este și asta o bucșă de strângere. O demontăm pe asta mare și o punem pe asta mică pentru accesoriile astea 5, pentru biturile astea mai mici, astea de 3 mm. O să-i fac și o probă la compresor, să vedem cum funcționează. Sunt curios și eu, pentru că nu am mai avut până acum așa un accesoriu din ăsta. I-am dat deja drumul la compresor, a făcut puțină presiune în el. Acum el deja este pe la 5 bari, dar am să vă arăt și cum se reglează. În momentul când dăm pe minus, îi scade presiunea, vedeți și pe ceas. Iar ca să o ducem înapoi în sus,
îl strângem. El are și o piuliță de siguranță aici, asta, pentru a rămâne. Acum o să o strângem ca să urce. Deci cam așa o să o las pe la 5 bar, strâng piulița asta de siguranță, o strâng la loc. Racordarea se face destul de simplă. Luăm polizorul și îl racordăm la furtunul compresorului. Cam așa arată. O să și pornesc acum pentru prima dată, n-am mai pornit-o. Cam așa funcționează. Să-i dau și asta jos, să-i dau și piatra asta jos de aici, niplul ăsta. Să vedem cum merge și fără. Așa. Astea o să le... Am făcut acum cu astea doar așa ceva demonstrativ. O să le înlocuiesc cu două chei ca lumea, că astea ce sunt venite de la ei nu sunt foarte strălucite. Cam așa funcționează. Polizorul ăsta axial, cred eu că este destul de bun pentru atelier, să-l avem la îndemână pentru orice am vrea noi să lucrăm cu el. Probabil pe viitor am să-mi iau o trusă numai cu accesorii, mai multe accesorii să am la el, nu doar astea care au venit din fabrică. Mai multe mărimi și mai multe forme. Pare că lucrează destul de bine. O să revin probabil cu un clip să vedem cum să descurcă și la lucru, să șlefuiesc ceva cu ea sau să văd ce voi face. Cam atât cu polizorul meu, pentru polizorul axial pentru compresor și cu trusa lui care a venit. Cam așa arată tot setul complet. Vă mulțumesc pentru vizionare. Până la următorul clip, vă salut și numai bine!